Galateca și rămânem în zona creativității. De altfel, pentru că, iată, vă invităm la vernisajul expoziției I Walk the Line, We Walk the Spiral, un vernisaj care va avea loc la Galeria Galateca. Iată, suntem prieteni de foarte, foarte mult timp, putem să spunem de 2 ani jumătate, așa că ne bucurăm de fiecare proiect marca Galeria Galateca și alături de noi se află în această dimineață Cristina Bălan, artist plastic și fost ambasador al Republicii Moldova în Statele Unite ale Americii, și Dacian, artist vizual. Bună dimineața, bine ați venit la noi! Bună dimineața! Bine v-am găsit! Vă mulțumim că ne sunteți alături și așteptăm să ne povestiți despre acest concept interesant, care în primă fază vorbește prea puțin și te inspiră să fii curios. Da, eu sunt din Republica Moldova și reprezint un colectiv de artiști plastici, Inspirart. Suntem mai mulți pictori din Republica Moldova, dar și o avem și pe Daciana, care este originară din România, dar stabilită în Franța. Am creat împreună o colecție de lucrări în care spirala este omniprezentă și practic vrem să prezentăm, să transmitem anumite mesaje prin aceste lucrări ale noastre, despre care o să spună mai târziu probabil Daciana. Am avut mare noroc că ne-am făcut cunoștință cu Galeria Galateca și cu Centrul de Creație, Artă și Tradiție al municipiului București, CREART, care au venit ca și parteneri și ne-au ajutat în organizarea acestei expoziții. De altfel, nu știu dacă reușeam să o facem într-un timp atât de scurt. Vernisajul va avea loc astăzi, expoziția în general începe astăzi și va dura până pe 29 ianuarie. Va fi un eveniment extraordinar, vom prezenta 15 lucrări, vom avea o licitație silențioasă, iar banii colectați din această vânzare, din vânzarea unei picturi, ei vom dona organizației de caritate Hospices of Hope, pentru refugiații din Ucraina și pentru oamenii bolnavi cu boli incurabile. De asemenea, îl vom avea și pe DJ Sasha Lopez, care este originar din Republica Moldova, dar este renumit pe plan internațional și își desfășoară acum activitatea mai mult aici în București. Deci vă așteptăm cu mare drag. Eu sunt foarte curios ce fel de creații putem găsi acolo. Noi suntem artiști moderni, facem artă modernă, facem pictură, abstracție și artă modernă. Totul este foarte pozitiv, nimic sumbru, nimic dramatic. Da, te fac anumite chestii să gândești, dar de asemenea nu te stresează prea tare, pentru că realitatea e și așa prea stresantă, nu? Daciana, e interesant titlul acestui proiect, I Walk the Line, We Walk the Spiral, cumva de la individ la colectivitate, și sunt curioasă de perspectiva individuală. I Walk the Line, ce înseamnă asta pentru voi? I Walk the Line. De fapt, pornește de la... Este un celebru cântec al lui Johnny Cash și este vorba despre energiile creatoare care converg și care linia poate trece printr-un proces transformator, evoluând sub forma unei spirale. De aici și spirala, care pe noi ne unește, pentru că dacă ne gândim, spirala este nu doar omniprezentă în tablourile noastre, în picturile noastre, cum zicea Cristina, ci este omniprezentă în viața de zi cu zi, în natură, o găsim peste tot ca și simbol. Reprezintă o evoluție creatoare, reprezintă un proces de creștere, o scară către cer a sufletului, niște energii care converg și care practic pe noi ne unesc. Și de aici și noi, membrii Inspire Art, ne-a unit acest simbol și acest simbol, practic, spirala, în latinescu spira, care se traduce spire, este o construcție piramidală, chiar și conică, și toate aceste simboluri se regăsesc și în picturile noastre, deci sub forme diferite. Dar spirala este un concept extraordinar și ar fi foarte frumos ca fiecare să privească tabloul, pentru că tabloul în sine are o poveste, fiecare are o poveste și transmite o anume energie și este foarte bine să fie văzut de aproape. Cine a contribuit la expoziție? Avem o echipă foarte mare. Deci în față stăm 4 artiști plastici, dar în spate există o echipă imensă și este o echipă foarte mare din Chișinău, dar și o echipă mare din București.
super inspirată, super entuziasmată, care au făcut foarte mult pentru realizarea acestui proiect și realizarea acestei expoziții, care cred că într-adevăr va prinde foarte bine. În Chișinău avem producători în arte, deci noi ne-am făcut studiile și în business în arte, am făcut Academie de Business în Arte din Ucraina și avem colegi care lucrează împreună cu noi la promovare, la producție, la toată logistica, la comunicare. Avem jurnaliști, cred că cel puțin vreo 4 jurnaliști din Republica Moldova care scriu textele pentru ne ajută, pentru că nu reușim, încercăm să facem mai multe într-un timp destul de scurt. Aici, în București, avem Creart, care este o forță pur și simplu, nu știu, uluitoare. Creart a scris, de fapt, conceptul acestei expoziții foarte mult și care acum pe LinkedIn lumea întreabă: Ana, Cristina, cine v-a scris cine a găsit acest titlu ingenios? I walk the line, we walk the spiral. Și zic că asta nu noi, asta este Creart. Deci artiștii nu trebuie să facă chiar totul, nu. Noi avem o echipă foarte mare, de asemenea Galateca ne-a surprins foarte mult în felul în care a aranjat lucrările. Da. Lucrarea care va fi expusă licitației este culcată, practic parcă levitează, parcă nici nu vezi că nu e jos, dar nici nu e sus, cumva stă așa culcată și acolo e descrierea. De asemenea avem un consultant în artă din Italia, din Veneția, care este implicat și în organizarea Bienalei din Veneția, care ne-a scris un review a lucrării Madonna, care va fi expusă licitației pentru a prezenta valoarea acestei lucrări. Este o lucrare făcută, apropo, în comun de mine și o artistă plastică din comunitatea noastră. De asemenea, avem și mai mulți sponsori, Asociația de Susținere a Inițiativelor Comunitare și a Sportului din Republica Moldova, care ne-a ajutat cu transportarea lucrărilor. De asemenea, avem și o vinărie care vine special din Moldova, duce chiar și paharele din Moldova pentru vernisaj, ca să facă o prezentare foarte mai frumoasă, mai specială a vinurilor sale. Deci suntem mulți. Aș vrea să vă aflu și perspectiva de a expune în România, pentru că Daciana spunea și Cristina mai devreme că ești stabilită în Franța. Da. Știu că lucrările voastre de-a lungul anilor au fost expuse în New York și sunt curioasă cum vă simțiți acasă de data aceasta. Nu e prima dată când expun în România, dar e prima dată când expun cu niște artiști din Republica Moldova. Și asta e iarăși foarte bine, pentru că e iarăși punctul de legătură între România și Republica Moldova. Și eu am venit la invitația Cristinei, ea a dorit neapărat să fac parte din acest grup. Dar acasă totdeauna e bine, nu? E bine și în alte părți, dar altfel e când ești acasă, altfel te înțelegi, altfel ești înțeles. Și... Da, mai ales că București deja este demonstrat în toate rapoartele privind piața de artă. București este o capitală importantă și chiar când mergem pe stradă, peste tot vedem multiple galerii, multiple postere, afișuri despre artă și ceea ce înseamnă. Și am observat că în galerie intră foarte mulți oameni, există un interes extrem de mare pentru artă aici în București. Pentru tine, Cristina, înțeleg că e și un soi de revenire, pentru că ai luat o pauză timp de 20 de ani. Da. Pictând din copilărie, iată, acum reușești să-ți desăvârșești pasiunea și menirea. Da, 4 ani, deci eu am făcut o carieră vertiginoasă, să zicem așa, în politică, în business, în diplomație, am reprezentat, am avut onoarea să reprezint Republica Moldova în Statele Unite, în Washington. Dar mereu cumva a fost visul meu din copilărie să fiu artist plastic și cumva credeam că o să fac la bătrânețe, la pensie, dar pe urmă am zis că nu, vreau să fac acum, să încerc cel puțin să-mi dau o șansă, poate o să iasă, poate nu, dar a ieșit. Imediat am fost, chiar în primul an de activitate, au venit multipli scouts din Tokyo, New York, Barcelona, care mi-au propus colaborări cu galeriile lor. Am avut imediat succes, foarte multe reviste internaționale de artă modernă mi-au publicat lucrările, lucrările mele au fost și pe copertă. Eu cumva m-am uimit că de ce așa de ușor, trebuia să fie mai greu cumva în capul meu. Cred că a fost așteptarea de vin, acolo a fost greu de Probabil, fapt. da, dar acum ceea ce fac, încerc să ajut și alți pictori.
Practic, eu sunt motorul acestei comunități de artiști plastici, Inspirart. Am găsit mai mulți pictori emergenți, foarte talentați, tineri, dar foarte talentați din Republica Moldova, pe care îi ajut să iasă la nivel internațional și să capite încredere în ei și să-i vadă lumea cât de buni sunt. Daciana, de la ce oră să vă fie oamenii alături astăzi? Începând cu ora 18, da? E deschis pentru toată lumea, sunteți bineveniți. Ne vom simți bine, vom schimba niște energii, e foarte important, și va fi good vibes, da? Deci cu siguranță. Da, îl avem pe Sasha Lopez, Da. cu siguranță. Sunt sigur că va fi atmosferă. Să nu uităm, Cristina, să menționăm și pe ceilalți artiști. Da, neapărat. Cel mai important, da, aș vrea să-i menționez, dacă se poate, în afară de mine, Cristina Balan și Daciana, Așa. o mai avem pe Iuliana Kilcevski, artist plastic din Republica Moldova, și pe Olesia Muntean din Republica Moldova. La această expoziție vom prezenta 15 lucrări, dintre care 4 lucrări sunt create împreună, sunt co-create de artiștii din comunitatea noastră. Fiecare este cu stilul său cumva, dar atunci când creează 2 pictori, concomitent o lucrare, se naște al 3-lea stil. Deci veți vedea mai multe stiluri și chiar sunt foarte faine, se merită de venit. Vă mulțumim pentru invitație Și noi mulțumim tare mult. Să mai Să aveți o zi frumoasă, la revedere! Asemenea. Mulțumim, la revedere! Mergem puțin și în